Ce vină are ziua că-i plină de lumină, iar omul are vină că se întoarce în tină? Ce vină are pomul că s-a umplut de flori? Ce vină are cerul când se adună nori? Ce vină are ploaia că-i plină de rodire, iarba care crește, flori mirositoare, freamătul pădurii în prag de înserare? Ce vină au acestea de nu le prețuim? Și pentru acestea toate de ce nu mulțumim? Ce vină are luna când luminează nopți? Iar toamna e vinovată că strugurii sunt copți? Ce vină are râul ce se revasă în mare? Și soarele ce vină îi găsești că tot răsare? Iar cântecul de păsări cu ce e vinovat? De omul pe aste toate le umple de păcat? În dar le avem pe toate spre a noastră folosire. Atunci de ce avem ură și n-avem doar iubire? Autor Dorina Stoică.